Mihai, la început, deci îl imagino. Am plăcerea ca la început să-l invit pe Mihai Aperiț, care este fondator și CEO la Vertify. Vă rog, când am început, nu știți. Și după aia fel de ștafeta. Hello. Mă bucur. Mersi, Dan, pentru intro. Apropo, eu am aflat acum 16 ore că trebuie să fac o prezentare pentru azi. Așa că nici măcar n-am mai făcut un slide despre mine. Din nou, mersi, Dan. Vreau să vă vorbesc puțin despre mobile SEO, având în vedere că topicul prezentării e mobile first. Și, din nou, am avut destul de puțin timp la dispoziție, așa că vreau doar să vă aduc la curent cu cam ce mai e nou pe partea asta de SEO și când vine vorba de telefoane și mobile în general. Bun, ce ne interesează în primul rând, de ce trebuie noi să știm despre mobile SEO? Și am să încerc, ok, merge. Păi, undeva prin 2015, pe la prima parte a anului, Google a anunțat că, dacă nu mă înșel, erau 10 țări unde căutările pe mobil, în Google, au depășit deja căutările pe desktop. Erau Statele Unite, Japonia și alte câteva țări. Dacă nu mă înșel, acum câteva luni am anunțat într-un interviu că asta e deja la nivel global. Deci, în fiecare țară, căutările pe mobil, volumul de căutări pe mobil este mai mare decât volumul de căutări pe desktop. La noi în România, cum stă situația? Astea sunt două grafice de la clienți pe care noi îi avem în România pe ultimele 24 de luni. Și dacă vedem undeva prin prima parte a lui 2015, unde traficul pe desktop, care dacă nu v-ați dat seama până acum e linia portocalie, era undeva dublu, triplu față de traficul pe mobil, în ultimele 2-3 luni din 2016-2017, deja traficul pe mobil a reușit să depășească traficul pe desktop. Din nou vorbim doar de trafic organic. Deci căutări de Google care ajung pe site-ul clienților respectivi. Ok, ce înseamnă asta la nivel de conversii totuși? Pentru că, într-adevăr, nu știu sigur dacă vorbim de exact același site-uri, dar ca idee, noi ne uităm de fiecare dată când facem un raport, ne uităm și la partea de conversii, pentru că până la urmă fiecare business e interesat de cât vinde mai exact. Și deși în ambele cazuri avem mai mult trafic, undeva la 55-60% trafic deja este pe partea de mobil, partea de desktop, partea de conversii variază destul de mult. Într-unul din cazuri este vorba de un e-commerce, în celălalt caz este vorba de o firmă care oferă servicii. Dacă puteți să ghiciți care e care, în funcție de numărul de conversii, având în vedere că distribuția de trafic e oarecum la fel. Nu știu dacă se vede exact. Unul are de 3 ori mai multe conversii pe mobil, unul are de 2 ori mai multe conversii pe desktop. Care credeți că e e-commerce? E-commerce pe mobil. E-commerce pe mobil. Sus sau jos? Sus. E sus. Jos. E jos. Și jos. De ce? E-commerce pe sus. De ce? Păi, sunt mai multe achiziții pe mobil. Ok. Eu aș crede că doar se uită pe mobil și cumpără de pe desktop. Sau pe mobil. Da, din păcate, ăsta e răspunsul corect. Mai ales la noi în România, lumea încă este destul de reticentă. Este reticentă, în general, la conversii online. Deci să intre, să ia datele de card pe telefon sau pe desktop, calculator, cam, nu știu, știu că am văzut în studiu, dacă nu așa, ieri sau altieri, la știri, că undeva doar 18%, cea mai mică cifră din Uniunea Europeană, de oameni aveau încredere să facă o tranzacție pe online. Care este ideea? În cazul firmei de servicii, care e sus, tot ce trebuie să faci ca să faci această tranzacție, conversie, e să completezi un formular. Unde lumea e mult mai disponibilă să completeze 3 câmpuri, dacă formularul e optimizat corect pentru mobil, se și autocompletează, am rezolvat. Unde în cazul unui e-commerce, trebuie să spui datele de card, eventual, sau să-ți alegi să treci prin mai mulți pași până ajungi la checkout, selectezi produsele și așa mai departe. Faci cont. Ce-am dacă ajungi pe Google. Eventual să-ți faci cont, corect.
Și în cazul acela e de fapt un lead, pentru că ai completat un formular, te sună cineva după aia. Aici trebuie să completezi tot acest proces. Și de asemenea e și adevărat faptul că foarte multă lume vine într-adevăr să vadă informații de pe mobil, să se uite la produs sau descrie la conținut și apoi se întorc pe desktop sau pe laptop și fac conversia mai târziu. Într-adevăr, dacă ne uităm și valorile procentuale sunt față de luna trecută. Deci dacă ne uităm față de luna trecută, crește că în general, cel puțin în partea de e-commerce, sunt pe mobil. Deci trendul ăsta se va schimba și într-adevăr probabil, nu știu sincer dacă în 2017, dar în curând vom vedea că numărul de conversii pe partea de mobil se va apropia din ce în ce mai mult sau va depăși pe cel din desktop. Mai ales că crește foarte mult și traficul. Și dacă tot vorbim de trafic, uitați să menționez ceva. Sunt practic două site-uri, două campanii și vedem că undeva de pe la mijlocul 2016 traficul de mobil, dar și traficul de desktop a crescut. Și e bine de ținut minte, traficul de pe mobil crește și crește de ceva timp, dar nu în detrimentul traficului de pe desktop. Deci nu pierdem căutări de pe desktop și vin pe mobil. E de fapt extra trafic. E trafic în plus față de ce am fi obținut în mod normal. Asta e bine de ținut minte pentru că practic sunt mai multe sesiuni și mai multe căutări care există în general. Nu îi facem un shift de pe desktop, se caută mai puțin pe desktop ca să vină mai multe pe mobil. Bun. Ce e important pe partea de SEO când vine... Deci aici mai mult am semnele de Google, pentru că suntem în România. Google are undeva la 98% din piață. Au fost două update-uri foarte importante, strict legate de partea de mobil. Primul a venit în aprilie 2015, în care Google a lansat, poate ți-a auzit, de Mobile Garden. Practic a fost un update prin care dacă nu aveai site, sau de fapt mai bine zis, dacă aveai un site optimizat, o variantă a site-ului optimizat pentru telefoane, primeai un mic boost în ranking. Astfel încât erai poziționat mai sus față de un site care avea același produs, același lucru cu care l-ai și tu, același conținut, dar nu avea o variantă optimizată pentru telefon. Undeva în 2016 chiar acest boost a fost mărit, astfel încât conta și mai mult dacă aveai o variantă, dacă aveai sau nu o variantă pentru telefon. Și dacă mai țineți minte, acum nu mai există, dar când am lansat acest update, toate site-urile când intram de pe telefon, care erau optimizate pentru telefon, aveau o variantă mobile friendly, aveau acest tab, mobile friendly. Sau pentru mobil, dacă nu mă înșel, era în limba română. Între timp au scos acest tag, pentru că și-au atins cumva scopul, toată ideea e să ofere un incentiv pentru cât mai mulți business owners să-și optimizeze site pentru mobil. Și ei undeva pe la mijlocul 2016 au ajuns și și-au dat seama că 80-85% din toate rezultatele pe care le afișau erau deja mobile friendly. Și atunci nu prea mai are sens să... Oh, ok. Nu știu ce a făcut. Și atunci nu mai avea sens să țină tag-ul respectiv. Să spui și ce a apăsat. Pe toate. O dată. Da. Ok? Nu? No. Ok? Nu, no, nu. No. Nu, de la început, că cred că eram la 3 de slide sau ceva de genul ăsta. Așa. Nu știu exact ce urmează, de asta nu mă gândesc că e acolo. Ideea este că, deși noi, mulți nu-și dau seama, Google a început să vorbească despre, să dea indicii despre partea asta de optimizare de mobil mult mai devreme. Undeva la sfârșitul 2013 au anunțat că au lăsat Google Hummingbird. Nu știu dacă a auzit cineva de Hummingbird până acum. Hummingbird, practic, nu e un update de Google, e însăși Google Search. Noi când intrăm acum pe Google Search, intrăm și vedem Hummingbird. E noua versiune, mă rog, noua în 2013, noua versiune a algoritmului Google. Ce anume face această nouă versiune? Era axată mult mai mult pe a înțelege semantica conținutului. Și atunci nu era la fel de mult bazată pe cuvinte cheie și noțiunea de a avea cuvintele cheie care se caută în conținutul nostru, ci a înțelege ce anume întreabă userul și ce anume conținut poate să răspundă la acea întrebare. Și ca să dau... Bine, asta e una din chestiile pe care le făcea, dar ideea este că astfel de căutări, în general, erau realizate de pe mobil. Pentru că pe mobil avem tendința să facem căutări mult mai explicite, nu căutăm televizoare, da? Căutăm
chestii, ce televizoare cu Smart TV și care sunt, care au curba. Mă rog, ca un exemplu. Ce, pe limba română, într-adevăr, nu sunt la nivelul la care sunt pe limba engleză, dar un exemplu ar fi ce filme sunt la cinema în București. Și atunci eu nu trebuie să am exact acel cuvânt cheie în conținutul meu, pentru ca Google să înțeleagă că eu sunt relevant pentru acel cuvânt cheie. Nu trebuie să am ce filme sunt la cinema în București. Și își dă seama că eu, de fapt, caut programul cinema în București. Și arată rezultate relevante pentru acea întrebare. Un alt update destul de important, undeva la sfârșitul 2015, de asta poate ați auzit, RankBrain. Nu? Inteligent. Oarecum? RankBrain e, de fapt, și este acum al treilea cel mai important factor când vine vorba de unde ar trebui să se poziționeze un site. Care este ideea cu RankBrain? La un moment dat, cei de la Google au zis că undeva la 15% din toate căutările care se fac într-o zi sunt noi. Nu le-au mai văzut niciodată. Și atunci ei nu prea știau, pentru o căutare pe care ei nu au mai auzit niciodată, unde ar trebui să se poziționeze site-ul X, site-ul Y, cine e relevant, cine nu, și așa mai departe. Și au dezvoltat RankBrain, care e primul factor care e complet controlat de AI, inteligența artificială, vorbim de machine learning, și care încearcă pe baza experiențelor anterioare să-și dea seama pentru cuvânt cheie care nu a mai fost căutat până acum, pe care nu, l-au, care nu există baza lor de date, cam ce site-uri ar trebui să apară. Și din nou, aceste cuvinte cheie, acest 15% de cuvinte cheie noi, sunt în general cuvinte cheie care sunt long tail, care sunt cuvinte cheie foarte informaționale, foarte explicite, care în general sunt sau vin din căutări de pe mobil, din căutări voice search și așa mai departe. Un update mai nou, anunțat la mijlocul anului trecut și lansat chiar acum o lună și jumătate, este pe partea de user experience. Și anume faptul că site-urile care, odată ce ai intrat din Google pe un site și ai primit un pop-up sau un interstitial, cum se mai numesc cele pop-up-urile full screen, vor fi puțin penalizate. În sensul că vor avea o poziție mai joasă decât aveau până acum, pentru că conținutul pe care, Google, pe care userul se aștepta să-l găsească nu e vizibil instant. Și userul trebuie să facă o acțiune în plus pentru a ascunde acel pop-up și să ajungă la conținutul respectiv. Nu afectează dacă, nu știu, userul ajunge la noi pe site și dă click pe un buton și apoi vede un pop-up. N-are nicio legătură. Dar dacă userul dă click pe rezultatul din Google și primul lucru care vede e un pop-up, nu e bine. E, site-ul respectiv e scăzut sau pagina respectivă e scăzută în rezultate. Mai nu de atât, un update care e chiar foarte important, probabil la fel de important sau mai important decât cele care, despre care v-am povestit, e Mobile First Indexing. E un update anunțat la sfârșitul anului trecut. E oarecum comic că ediția se cheamă Mobile First și update-ul se cheamă Mobile First Indexing. Încă nu a fost lansat, va fi lansat în lunile următoare. Toată ideea este că până acum, toate rezultatele de pe mobil și desktop sunt rezultate poziționate în funcție de conținutul care este pe desktop. Faptul că am o variantă de mobil e din nou foarte bine, sunt poziționat bine pentru că am varianta de mobil, dar conținutul care e citit de Google și Google poziționează în funcție de cât de relevant e conținutul respectiv, e cel de pe desktop. Ei, acum având în vedere că tot mai multe căutări și mult mai mult de jumătate din căutări se fac pe mobil, Google nu se va mai uita la conținutul de pe desktop. Se va uita la conținutul de pe mobil ca să decidă, atât pe desktop cât și pe mobil, pe ce poziție ar trebui să fie un site. Și asta înseamnă că eu dacă, nu știu, am un articol, să zicem, și eu arăt doar o porțiune foarte mică, varianta de mobil, mă va afecta negativ, pentru că conținutul respectiv va fi luat în calcul pentru ce rezultate ar trebui să, pentru cuvinte cheie și ce poziție ar trebui să am în rezultat. De aceea e important ca ce conținut e important și user ar trebui și, atât și user și Google ar trebui să citească, să fie disponibil complet pe varianta de mobil, altfel Google nu ne va afișa în rezultate pentru diverse cuvinte cheie. Încă nu a fost lansat, din câte am înțeles în următoarele luni, și voi vorbi puțin mai încolo și de exemple. Ok, să trecem la partea de website. Avem un site, majoritatea deja în ziua de azi, dacă avem un site, este optimizat și pentru mobil.
mai ales la noi în România, este foarte populară varianta response. În general sunt trei variante prin care putem să facem o variantă de mobil, o opțiune de display pentru telefoane mobile optimizate pentru acești user. Avem varianta responsive. În varianta responsive avem practic o singură pagină, iar elementele din pagina respectivă se micșorează, dispar, apar în funcție de rezoluția device-ului pe care sunt. Este același cod care îl descarc atunci când intru de pe laptop, același cod care îl descarc când intru de pe mobil, numai că pur și simplu arată diferit și asta e tot. Avantajele sunt că am o singură pagină. Orice update fac, îl fac o singură dată, e mult mai ușor de gestionat. Există un singur URL, nu lumea confuză, îi trimit pe Facebook un URL de mobil și el e pe laptop și vede altceva. Și pentru Google, cel puțin, eu nu trebuie să mai fac nimic. Am varianta de desktop, e aceeași cu varianta de mobil. Bine, trebuie să fiu sigur că nu ascund anumit conținut important pe varianta de mobil, pentru că Google se va uita mai târziu acolo. Dar cam atât trebuie să fac. Dezavantajul este că e o singură pagină. Asta înseamnă că tot designul va fi limitat de acest aspect. Eu trebuie să mă folosesc de aceleași elemente care apar pe desktop, astfel încât ele să apară mai bine pe mobil. Și aici mă refer și la imagini și la butoane și la toată experiența utilizatorului cu site-ul meu. Și deși în unele cazuri, de exemplu un publisher care are doar conținut, se descurcă destul de ușor cu varianta de responsive, la partea de e-commerce, experiența nu mai e la fel de bună. Și de asemenea, trebuie să mă gândesc că trebuie să includ și varianta de mobil și varianta de desktop în același cod. Chiar dacă eu nu văd elementele de mobil, eu și eu sunt pe laptop, eu trebuie să le încarc. Și invers. Dacă sunt pe mobil, încarc absolut tot ce e pentru desktop, numai că nu le văd. Și asta e tot. Bun. A doua opțiune ar fi Dynamic Serving. Servire dinamică. Toată ideea este că avem două variante, două pagini. Una optimizată pentru desktop, una optimizată pentru mobil. Avem un singur URL însă. Și prin diverse metode, eu știu că userul intră de pe desktop sau de pe mobil și arăt ce conținut e potrivit pentru dispozitivul lui. Problema este că trebuie să cumva să înștiințezi și pe Google că asta e varianta de desktop, asta e varianta de mobil. Când cineva caută de pe mobil, ar trebui să ajungă acolo și nu acolo și invers. Deci e puțin parte de development în spate care trebuie să mă asigur că îl înțelege. Ultima variantă ar fi URL-uri separate. Aici e oarecum ca Dynamic Serving, în sensul că am două variante separate, una de desktop, una de mobil, dar am și două URL-uri separate. Am varianta de m.site.ro și am varianta de www.site.ro pentru desktop. De asemenea, sunt aceleași dezavantaje ca la servirea dinamică, plus că, din nou, mai am ceva treabă ca Google să înțeleagă că m.site.ro e varianta de mobil, www.site.ro e varianta de desktop. Avantajele la cele două variante e că am o versiune dedicată pentru mobil și pot să o fac cum cred eu că ar fi experiența mai bună pentru utilizatorul respectiv. Nu mai sunt constrâns de faptul că trebuie să mă joc cu aceleași elemente ca pe desktop. Ok. Cum putem verifica dacă pagina noastră... Avem un site, l-am optimizat în una din cele trei feluri și vrem să fim siguri că l-am optimizat ok, intrăm pe... Și aici probabil ar trebui să includ un URL. Intrăm pe Mobile Friendly Test de la Google și acolo ne putem pune un URL sau un URL-ul oricare alt website, nu trebuie să fie site-ul nostru, și vedem dacă pagina este Mobile Friendly sau nu. Este destul de important să facem asta pentru că nu mai există acel tag Mobile Friendly pentru mobil. Și atunci nu știm exact, doar uitându-ne în Google, nu știm dacă primim boost-ul ăla sau nu-l primim în ANC. Și atunci toată ideea este dacă primim mesajul și e verde, e ok, l-am primit, rampim mai sus decât, nu știu, altcineva care nu este Mobile Friendly. Dacă nu, vom primi o listă de pași care trebuie să-i îndeplinim pentru a rezolva problemele care le avem și ca să ajungem mobile friendly. O altă chestiune foarte importantă, performanța site-ului. Și Andrei a și vorbit de chestia asta, de faptul că userii pe mobil pur și simplu nu au răbdare. Și din ce știam eu, cel puțin pe partea de website, dacă durează mai mult de 3 secunde să se carce un site, userii de obicei renunță.
De aceea, de exemplu, și-am pus site-ul nostru al agenției, care este un site responsive. Deci e exact aceeași pagină. Și testul pe partea de mobil ne dă un scor de 71, testul pe partea de desktop ne dă un scor de 87. Și deși e exact aceeași pagină, Google înțelege că anumite elemente sunt mult mai importante când vine vorba de mobil. Și sunt mult mai scrite pe partea de scoring pentru mobil decât sunt pe partea de desktop. Și aici, probabil, cel mai important intră partea de imagini, intră la cât de repede îmi răspunde serverul și cât stau cu pagina altă până mi se încarcă ceva în site, și așa mai departe. Din nou, e foarte important pentru că dacă nu avem o performanță bună a site-ului, numai că pierdem user, dar Google își dă seama că pierdem user și nu vor să ofere o experiență proastă în search results și atunci, probabil, ne și scade ca poziționare în rezultate. Bun, dar dacă avem 10.000 de pagini, 100.000 de pagini, ce facem? Păi avem Search Console. Search Console e, practic, alternativa la Analytics pentru partea de SEO. De fapt, nu alternativă, e completarea. Unde putem să vedem ce se întâmplă, oarecum, strict legat de partea de SEO și ce se întâmplă înainte ca userul să ajungă la noi pe site. Unde Analytics-ul se uită ce se întâmplă cu userul după ce ajungă la noi pe site. Și în acest Search Console, care legăm cu site-ul nostru, avem o secțiune Mobile Usability. Uzabilitate mobilă, cred că e în română, nu mai știu exact cum e. Ideea este că putem să vedem la nivel de tot site-ul, pentru că Google intră pe tot site-ul, să vedem exact care sunt paginile care au probleme cu partea de mobile. Și știm exact care sunt paginile care nu sunt mobile friendly. Și chiar ce anume nu îndeplinesc din fiecare task pe care Google îl dă și trebuie să rezolvăm. Fie că, nu știu, butoanele din meniu sunt prea apropiate. Și am riscul când dau un tap pe telefon să dau pe două butoane din, sau nimeresc ce nu trebuie. Content wider the screen, când trebuie să fac scroll orizontal. Am o imagine prea mare și mă pune să... Nu e ok, trebuie să fie doar scroll vertical. Textul small to read. Normal, sunt pe mobil, trebuie să văd ceea ce citesc. De asemenea, în Search Console avem o opțiune destul de faină, adăugată nu de foarte mult timp. Este opțiunea Fetches Google, unde putem să vedem exact ce vede Google când intră la noi pe site. Și acum avem și opțiunea să vedem ce vede Google dacă ar intra de pe mobil. Pentru că Google are... Este un Google pentru mobil și un Google pentru desktop. Și atunci noi putem să alegem opțiunea Mobile Smartphone, punem URL-ul nostru și vedem ce vede Google și, mai important, vedem și ce vede un user. Bine, asta oricum putem să vedem dacă intrăm noi. Dar ideea că putem să comparăm unul lângă altul, să vedem, mai ales în cazul în care folosim site-uri mai avansate, cu tehnologii, cu JavaScript și alte chestii, unde se afișează conținutul mai târziu, sau infinite scroll, sau alte chestii de genul, putem să vedem, Google înțelege, vede conținutul respectiv, userul ce vede, Google ce vede. Ideal ar fi ca cele două să fie cât mai apropiate, să fim siguri că Google înțelege ce conținut avem la noi pe site. Ok. Am să vorbesc și Andrei a menționat mai înainte, AMP. AMP sau Accelerated Mobile Pages este o platformă open source promovată de Google și Twitter prin care orice pagină de pe site-ul meu pot să creez o variantă foarte basic, numai text și imagini în mare parte și varianta respectivă va fi încărcată direct de pe serverul de la Google. Practic, nu mai contează că serverul meu merge foarte greu, conținutul meu e foarte sufoc și așa mai departe, este încărcat direct pe serverul la Google, se încarcă instant și atunci userul poate să găsească răspunsul la întrebarea pe care o are sau informația pe care o caută foarte repede. Ca idee, cam așa arată, este foarte promovată către publisher. Către site-urile care publică foarte mult conținut. Pentru că conținutul, în afară de imagini, poate un video și text, nu ai nevoie de mai mult. Și atunci, Google chiar are un carousel, mai puțin la noi, pentru că foarte puțin publisher din România au implementat partea asta de AMP, dar trebuie să vedeți un carousel cu top stories în care pot să văd doar articole AMP. Și mai ales cu partea de știri, unde apare carousel respectiv, pot să dau scroll și să merg din site în site și tot site-ul este încărcat, deși eu văd acolo WashingtonPost.com, el este de fapt încărcat de la Google. Bine, că mă duc pe un link de acolo și mă trimite către site-ul lor, asta e altceva. Dezavantajul este că nu prea putem să-l folosim la altceva. Adică, având în vedere că e variantă foarte basic,
nu prea putem să ne gândim că putem să facem un altul cart. Nu prea putem să avem funcționalitate de coș. Suntem foarte limitați la animații, la chestii care țin de diverse scripturi care necesită funcționalități. De asta, pe partea de e-commerce... Doar content static. Doar content, content care ar putea fi transformat în content static. Și de asemenea este la nivel de pagină. Nici ei nu au făcut push foarte tare, în sensul că dacă am AMP, e ok, dar nu primesc nimic în plus. Ei nu vor să înlocuim noi acum varianta de mobil a site-ului cu AMP. Că, din nou, putem să facem doar anumite chestii cu AMP, să afișăm niște conținut static, dar nu vrem ca pagina principală să fie AMP, că probabil acolo trebuie să mă văd meniu, drop-down, chestii de genul ăsta, să mă prind prin site. Și atunci e foarte bun pe partea de articole. Dacă avem un blog, poate suntem un e-commerce și avem un blog, da, am putea să implementăm, dar nu primim cine știe ce avantaje. Nu suntem mai sus în rezultate, șansele sunt mici, mai ales în România, să avem și un carusel din ăla unde să zicem că apăream față de celelalte rezultate. Dar e bine de menționat în caz că ei vor să facă mai mult push mai târziu, să zicem, sau să zicem mai internațional. Ok. Chiar îmi pare rău că a plecat Andrei, că mă vreau să intru și puțin în partea de aplicații. Cum ziceam, la cele trei modele în care putem să ne facem un site, unul era mai avantajos din punct de vedere al efortului, al costurilor, celălalt erau mai greu de implementat, dar oferau un user experience mult mai bun. Desigur, cel mai bun user experience putem să-l oferim printr-o aplicație. Acum, mai ales, din nou, mai ales la noi în România, destul de puține branduri folosesc cu aplicații. De ce? Pentru că implică niște costuri foarte mari și, cum zicea și Andrei, multă lume își instalează niște aplicații și le uită. Și deși există un studiu unde ceva de genul peste 80% din userii care stau pe mobil stau într-o aplicație, în realitate, marea majoritate a aplicațiilor sunt formate din Facebook, YouTube și Gmail. Și câteva, dacă mai punem și Netflix, și Hulu, și celelalte, deja le am acoperit pe toate. Și de asemenea, dacă 80% din timp stăm pe aplicații, doar vreo 30% din conversiile de pe mobil se întâmplă într-o aplicație. Deci undeva la aproape 70% din conversii se întâmplă în continuare pe site-ul, pe mobile web. Dar totuși să zicem că avem o aplicație și vrem cumva să o integrăm cu website-ul, să fim găsiți și în căutări și să putem să facem SEO pentru aplicația respectivă. Aici avem, bine, ăsta e un exemplu de ce ar trebui să avem o aplicație, pentru că, într-adevăr, în anumite cazuri, să zicem că avem nevoie de să folosim camera de la telefon. Nu putem să facem asta cu un site. Chiar dacă accesăm de pe telefon, site-ul nu are acces la cameră, la GPS sau la alte feature. Și atunci și Instagram nu ar putea să existe fără o aplicație, normal. Dar ce putem să facem cu partea de SEO cu aplicațiile este să le conectăm cumva cu site-ul. Și asta merge foarte bine la partea de e-commerce. Și nu numai. De exemplu, am aici, dacă nu știu, Yelp, unde Google înțelege că eu am aplicația de Yelp instalată pe telefonul meu și caut un restaurant. Și există site-ul Yelp cu adresa URL-ul pentru pagina respectivă, pentru restaurantul respectiv. Dar am aplicația instalată și am conectat-o cumva astfel încât să înțeleg, să mă trimite direct în aplicație, îmi deschide aplicația și mă duce exact la restaurantul respectiv. Și știe ce conținut se află în aplicația respectivă. Practic, acest proces se cheamă deep link. Astfel încât fiecare view din aplicație e conectat cu o pagină din site. Dacă aș avea un e-commerce, fiecare pagină de produs din site ar fi conectat cu un view de produs din aplicație. Și aici am câteva avantaje. Din nou, contează să am aplicația instalată. Nu mă ajută foarte mult dacă nu am aplicația instalată, văd site-ul și atât. Dacă am aplicația instalată, din start îmi oferă opțiunea să intru direct în aplicație, unde engagement poate e mai mare, rata de conversie poate e mai mare, am un logo, care deja, față de celelalte rezultate, îmi sare în ochi. Ce alte avantaje mai am? Asta e, de fapt, același lucru numai cu aplicația Etsy. Chiar asta e un screenshot de pe telefonul meu, unde mi-am instalat aplicația Etsy, care e un e-commerce pentru diverse produse, dar știam că este optimizată pe partea asta de deep links. Și atunci, o căutare pentru un anumit produs îmi oferă opțiunea de a intra direct în aplicație, îmi zice că e instalată. Un alt avantaj ar fi
chiar în bara de search, atunci când fac un search, cel puțin pe partea de Android, nu știu sigur dacă merge și pe iOS, când fac un search și am o aplicație și Google știe că în search-ul respectiv e un cuvânt cheie și aplicația are conținut relevant, îmi afișează aplicația chiar înainte să dau eu search. Deci eu nici nu am intrat acum în Google. Practic văd direct rezultatul din aplicație, pot să mă duc acolo fără să mai văd ce alte rezultate sunt. Practic nu mai am competiție, pentru că am direct aplicația acolo. Din nou, contează să am aplicația instalată. Nu prea mă ajută dacă vreau. Ok, aplicația, cum am zis, are destul de multe dezavantaje totuși. Vorbim de iOS, vorbim de Android, destul de multe costuri de realizat aplicația, sunt foarte multe costuri de convins lumea că trebuie să downloadeze aplicația și lumea în ziua de azi nu prea mai stă să downloadeze aplicații. Și destul de greu totuși, partea asta de deep linking necesită ceva developer în spate. Deci necesită și niște costuri cu partea de implementare cu rezultatele din Google. Ce opțiune avem? Este un middle ground și se cheamă Web Apps. Web Apps sunt aplicații web care sunt accesate ca un site, am un URL pe care intru și au niște funcționalități care, deși nu sunt exact aceleași cu cele ca o aplicație nativă care am downloadat-o eu pe telefon, sunt oarecum limitate, dar se pot conecta la cameră, la GPS, pot să fac mai multe chestii. Și, de exemplu, eu dacă intru pe Facebook, de pe telefon, pe site, eu de fapt intru pe aplicația web a lor. Și, ok, nu am neapărat, din nou, aceleași funcționalități, dar am câteva. Pot să fac mai multe chestii decât aș face doar cu un website, nu la fel de multe decât aș face cu o aplicație nativă. De asemenea, un web app are avantajul că sunt URL-uri. Google poate să intre pe ele, să le vadă. Nu mai trebuie să fac eu cine știe ce șmecherie în spate și pot să, userul poate să ajungă direct pe aplicația respectivă intrând din Google. Pentru că sunt acolo și intră pe rezultat. Oarecum dezavantaj este că trebuie să fiu online. Bine, cu aplicația fizică oricum trebuie să fiu online. Dar sunt anumite aplicații unde poate pot să stau offline și să mă joc cu ea. Dar web app-ul, din păcate, nu poate. Mai nou, și ce se promovează destul de mult în ultimele luni, sunt așa numitele progressive web apps. Toată ideea cu progressive web apps este că e ca un web app cu aplicație pe web, se intru pe un URL și am opțiunea să adaug un home screen. Și când o adaug un home screen, mie mi-apare apoi exact ca o aplicație normală. Pot să intru numai în bara de URL-uri sus, e practic o aplicație din punctul meu de vedere, doar că e conectată la un URL pe internet. El este, de fapt, în continuare, o variantă de website, cum ar fi, până la urmă. Are un URL și intru la fel ca pe orice website. Are aceeași avantaje ca la web apps, în general, adică Google le recunoaște, le poate indexa foarte ușor, plus elimină câteva dezavantaje. Faptul că eu downloadez cumva foarte ușor și Google îmi oferă chestia asta, la iOS încă nu-ți oferă pop-up-ul ăla de Add Home Screen, dar am altă opțiune. De asemenea, când o adaug la mine pe telefon, are un sistem de caching în spate, astfel încât tot ce am citit eu pe pagina, aplicația respectivă, devine și disponibil offline. Deci eu nu mai am nevoie de acces la internet să recitesc ce am citit până atunci. Și atunci elimină acest dezavantaj, elimină și costul userilor de a trebui să intre pe Play Store sau pe App Store să downloadeze aplicația, e un fel de win-win pe toate părțile. Și pe SEO, și pe user experience, și așa mai departe. Ok, încep. Și mă gândeam că am puține slide-uri. Asta e o aplicație de e-commerce, la fel de cine din iOS o adaug pe home screen, mă rog, trec peste. Un case study făcut de Google cu aplicația respectivă, care e un progressive web app, mult mai mult time spent pe aplicație, mult mai multe conversii, engagement, lumea intră din ce în ce mai mult pe acea iconiță de pe home screen și, din nou, win-win pentru toată lumea. Repede câteva key takeaways din această primă parte a prezentării. Din nou, foarte important să avem orice fel de prezență online pe partea de mobile. Dacă nu avem, Google nu știe de noi și, ok, se va uita la partea de desktop, dar vom fi poziționați destul de jos când vine vorba de rezultate pe mobil. Trebuie să trecem acel test, mobile friendly, altfel nu primim boost-ul de ranking care ar putea să primim. Performanța, foarte importantă, dacă avem o performanță slabă și userii sunt afectați și rezultatele noastre în Google.
se va lansa acest update de mobile first indexing, unde conținutul de pe mobile este foarte important și trebuie să avem grijă că este disponibil pentru user fără niciun pop-up, nimic direct, răspunsul la întrebarea pe care o am. Site-ul responsive este varianta cea mai ușoară de a avea o versiune de mobil, dar de asemenea sunt limitate la partea de user experience. Aplicațiile oferă cel mai bun user experience, dar implică foarte multe costuri și development în spate pentru a le conecta cu site-urile și pe partea de SEO. Progressive Web Apps, cum am zis, ar fi un middle ground care e win-win pentru toată lumea. Cam atât am avut de spus, îi dau și la feta Alexandrei. Vrei să ai întrebări? Nu, hai să așa și întrebări după ei, de fapt. Eu fac parte tot din echipa lui Mihai, mă ocup de partea de content. Deci sunt aici ca să vă vorbesc despre ce putem face cu mobile pe partea de content. O să încep cu o întrebare. Pe ce poziție v-ați dori să fiți pe mobile? 1, 2, 3, 1? Deci tu pe 1. Altcineva? Cam pe 1. Ok, eu o să spun astăzi cum o să spun 0. E ceva nou, foarte exciting, vedem foarte mult în SUA, în limba engleză, dacă vezi un site internațional, o să fie foarte aplicabil ce discutăm azi, ca să luați poziția 0. Trebuie să spun că e cam cum a spus și Mihai, la ce se gândește Google în perioada asta? La faptul din perioada asta, că a început din 2013, când a lansat Google Hummingbird, dar perioada asta deja dezvoltă roboții cu care noi stăm de vorbă. Gen Google Home, Google Android Auto, telefoane, bineînțeles, Nexus, Pixel. Și asta schimbă puțin modul în care ei primesc new searches în search engine. Și de asta au lansat Rangbrain. Pentru că search-ul este neconversațional. Lumea, când vorbește cu un roboțel, cu un telefon, Google Home, cum vreți voi să spuneți, nu scrie, nu au același comportament ca în, atunci când scriu, ci pur și simplu vorbesc exact cum vorbesc cu o persoană. De asta apar căutări foarte lungi, de asta apar căutări foarte long tail, care sunt conversaționale. Diferența dintre ele e următoarea în search. Partea de traditional search, Google se uita înainte la keywords. Acum se uită la whole strings și la long tail și își dă seama dacă ai o alarmă la ora asta. Probabil lucrez cu site-uri din state sau. Ok. Și, bun. Deci partea de conversational search e foarte importantă pentru Google în perioada asta. De asta crește foarte mult și mobile traffic, pentru că lumea vorbește ce mai mult cu telefon. Dacă am avut două update-uri, Panda care se uita la conținut, Penguin care se uita la link-uri, Hummingbird se uită la altceva. Hummingbird, bine, nu e un update, ci search engine în sine, el se uită la answers. Și asta definește, practic, Google-ul astăzi. Faptul că el vrea să ofere răspunsuri oamenilor care caută informații în search engine. Pentru că dacă nu găsește, dacă cineva caută ceva în Google și nu găsește un răspuns, nu cred că s-a întâmplat, dar ar fi really freaking weird să cauți ceva în Google și să ai blank state page. De asta a fost Rangbrain-ul pentru căutările de care spunea Mihai, cele 15% care sunt complet noi și habar n-am de exact ce sunt, dar ele apar la user în continuare. Pentru că Rangbrain încearcă să-și dea seama, ok, în funcție de semantica din care face parte un cuvânt, hai să vedem ce rangăm pentru cuvântul ăsta fiecare nu e în baza noastră de date. Și deci, noi practic influențăm foarte mult Google prin comportamentul nostru cu telefonul sau cu diverse mobile devices cu care putem interacționa, nu știu, au o realitate de a discuta cu ele. Majoritatea căutărilor pe care le facem în mobile sunt informaționale. Adică, cum am spus și Mihai, căutăm televizoare. Căutăm care sunt cele mai bune televizoare pentru dacă vreau să fac un home cinema și am un copil care se uită la desene animate două ore pe zi. Cam așa sunt căutările astăzi, adică sunt foarte lungi.
nu mai sunt pizza de Lidl. Nu mai există așa ceva în mobile, ci sunt extrem de lungi. De asta Google încearcă să ofere rezultate în top care se citesc conversațional, adică din care ei pot extrage un răspuns și să-l ofere chiar prin voice într-un mod natural. Bun. O să spuneți, măi, Alexandra, chestia asta deja s-a întâmplat, că știm și noi ce la Google, la Knowledge Search și dacă, de exemplu, căutam How old is Barack Obama, îmi spunea că are 60 de ani sau ce, nu știu, 50 de ani și după aia puteam să-mi întreb și cât de înalt e. Da, astea sunt niște căutări așa, jucărie, din care nu făceam mult bani mai exact, pentru că nu era ceva ce interesa neapărat marketerii. Era un fel de Wikipedia vorbit. E ok. A fost un început. Dar acum Hummingbird-ul trece peste aceste knowledge graph facts și aplică tehnologia asta de a oferi răspunsuri vorbite de la telefon către persoană pe practic toate site-urile care există și sunt indexate. Adică e ceva foarte interesant pentru că acum orice brand, dacă are un conținut care răspunde la o întrebare de la user, poate să fie Wikipedia. Adică eu, practic, pot să devin sursă de Google.com atunci când cineva îmi întreabă ceva, să dau răspuns din partea brandului. Și e o oportunitate foarte mare. Asta spuneam. Că brandurile pot interacționa cu user din felul ăsta. Bun. Acum ce prezentare. Ideea următoare, vă zic așa. Cum optimizăm contentul pentru content snippets, adică pentru poziția 0, de care vă spuneam, și după aceea, câteva foarte puțin pe scurt, cum facem mobile units tot așa pentru content. Știți ce e un quick answer box? Quick answer box, content snippet, au mai multe denumiri. Practic, poziția aia 0, care practic iese din search, din pagina obișnuită, care n-am pagina noastră obișnuită și undeva sus. O să vă arăt mai încolo, că în față nu am inclus cum arată. Și apar din ce în ce mai multe. Asta e un studiu de anul trecut, de cel mai fresh pe care sunt găsiți, adică dată mai fresh, dată din anul trecut găsi, care a comparat așa, ianuarie, numărul de content snippets din ianuarie anul trecut, cu iulie anul trecut. Și deci în creștere, foarte mult în creștere. E un studiu făcut doar cu 1 milion de keywords, dar crește în continuare graficul ăsta. Și nu numai crește în continuare, dar valoarea snippeturilor este foarte mare. Deci acum ajunge, dacă ar fi să facem un AdWords value, ar fi pe la 3 milioane de dolari, doar din content snippets. Și sunt căutări informaționale, adică nu sunt televizoare sau chestii din astea foarte scurte. Deci, poziția 0. E foarte important să știm cum o luăm. Ele nu sunt făcute pentru desktop. Când au fost create de Google, au fost făcute doar pentru că noi stăm foarte mult pe mobil și interacționăm, căutăm foarte multe informații pe mobil. Cum a spus și Mihai, traficul de pe desktop nu scade, ci pur și simplu crește cel mult mobil pentru că noi interacționăm foarte mult cu el. Și ele au fost design să apară ori pe ecrane mai mici sau în device-uri single result, așa cum e Google Home. La Google Home, dacă tu întrebare Google Home, ok, Google, care sunt, bine, în engleză, evident, da? Care sunt the latest iWork trends, el o să spună ce a scrapuit de pe un singur site. Nu o să meargă la rezultatul 2, 3 și mai departe, ci o să-ți citească ceva de pe un singur site, deci un singur result. Asta nu e un puf din ăla pentru cameră, ci Google Home. Dar de fapt drăguț. Abia să vin în România, că sunt și eu. Și, cum mă spuneam, single result search device. Data trecută vorbeam despre previziuni și Ionuț Munteanu, owner la WebDigital, spunea că copilul lui deja interacționează foarte mult. El are Google Home acasă. Și, bun, el crește cu Google Home, adică asta o să fie o generație care a crescut interacționând cu device-ul. Comportamentul lor de
pentru că se obișnuiesc să discute cu chat, cu bot și cu astfel de device-uri. Adică cam acolo o să ajungem cu search-ul. Posibil să nu existe niciun search în viitor. Conta voi să păstrez. Așa? O să spun care sunt trei tipuri de snippet-uri pentru care puteți să dați poziția 0 în conținut. Primul ar fi paragraf. Majoritatea contentului de pe net e paragraf, pentru că lumea nu stă să structureze informația, sau cel puțin creatorii de conținut nu sunt neapărat și text-savvy și majoritatea internetului este free-form, ca să spun așa. Articole nu neapărat formatate cu heading-uri sau liste, ci pur și simplu paragraf. De asta, o foarte mare parte din snippet-uri sunt paragraf acum, dar o să scadă chestia asta pe măsură ce creatorii de conținut o să învețe și diverse tehnici ca să-și optimizeze conținutul. Bun, asta e chiar un client care a fost practic primul snippet, de asta l-am și, și inclus. Primul snippet nu se uită niciodată, prin care Google îmi răspunde, dacă eu acum întreb ok, Google, what are tortoiseshell glasses? O să-mi citească practic propoziția de acolo. Și eu, e pur și simplu un snippet din articolul, dintr-un articol pe care l-a scris echipa mea de cont. Unde mai pui că mai e și o imagine cu produsul, adică din asta. Și asta e specific și pentru Google Home, că fiind un device care vorbește înapoi, o să fie mai predispus să-ți dea, să citească paragrafe, pentru că ar fi destul de greu să citească un tabel. De asta paragrafele o să rămână în continuare un format ok pentru snippets. Doar că trebuie să ne structurăm puțin, dar majoritatea întrebărilor sunt what is something, ar trebui să avem și noi. Something is și așa mai departe, adică să învățăm practic structura pe care Google o caută ca să o înțeleagă și să o dea mai înapoi userilor de mobile. Tot în partea asta din snippets, aproape 100% din timp când apar în poziția 0, deci, again, guys, partea de sus se desparte complet de search result. Deci, de asta v-am întrebat ce vreau poziția 0. Ei, sub ea, aproape tot, în fiecare din caz când apare și people also ask. Și asta la fel, e o chestie provenită din partea de mobile, pentru că îți rafinează puțin căutarea și încearcă să-ți dea răspunsul cât mai ușor. Adică ei nu vor să stai mult în search result, vor să-ți găsești repede răspunsul. Și de asta îți dau întrebarea de mare care te-a interesat. După cum vedeți, am trecut practic Wikipedia cu un articol. E acum o perioadă în care există foarte multe posibilități. Fiind o chestie nouă, nu știu să folosească și eu zic e așa ca un fel de gold rush, adică în care toată lumea ar putea să beneficieze dacă faci ceva pentru conținutul. Bun. People also ask, chestia asta e practic o colecție de conținut la fel similare, din același câmp semantic. Vă ajută foarte mult dacă uitați acolo când încercați să abordați un subiect, parte de conținut, pentru că o să vă dați seama de long-tail-urile din topicul vostru. Deci merită neapărat. Deci dacă nu mai pui, nu am putut un gif, dar dacă dai click pe o întrebare din people also ask, se mai deschide una și tot așa. Adică e o sursă complet de research. Super helpful. Bun, deci ăla a fost primul paragraf, primul format de snippet. Al doilea, liste. Cum v-am zis, dacă întreb Google Home acum și sunt un user din state și întreb Lady Cyber Trends, o să-mi ia, din tot dintr-un articol de la clientul meu, o să-mi ia practic lista aceea. Again, nu e vorba doar de Google Home aici, e vorba și de telefon. Pentru că vorbești cu telefonul foarte mult, poate device-ul ăsta e mai puțin familiar, fiind atât de nou. Dar și pe telefon nu pot fi citit înapoi, sau pur și simplu, într-o experiență simplu de browsing, putem să vedem chestia aia acolo. Pe lângă faptul că am la poziția 0,
super aproape de simțire, ce se întâmplă, să-și rezolți momentan, pentru că pot să iau, ca retail space, am o grămadă de spațiu, adică am practic tot primul ecran, e al meu. E ceva super amazing pentru brand-ul, că se întâmplă chestia asta. Bun. Că spuneam de liste, aici era doar o listă de trenduri. Aici poate fi vorba și de o listă de instrucțiuni. Suntem în bucătărie, da? Ok, Google, how to make pancakes. Ca să nu sunt murdar de frâie pe mâini, na, încerc să aud de tata mea de și dacă, la fel, dacă ne structurăm conținutul cu tag de list, putem, la fel, să avem mai mult trafic pe conținut sau cel puțin să apară pe această poziție zero. Okay. Al treilea format, la fel, care generează foarte, mult, foarte multe snippeturi și care o să continuă să crească, este cel de tables. Aici e un snippet pe care eu încerc să-l fur la un competitor pentru propriul client, care are date mai vechi decât am eu momentan. Again, nu e de ajuns, dar vreau să fac și exemplul ăsta, pentru că nu e de ajuns pur și simplu să-ți formatezi conținutul și gata, ești poziția zero. Trebuie să obții și link, trebuie să obții, trebuie să faci research, să ai un conținut chiar tenes ca lumea, nu doar un tabel, poziția zero. Să nu credeți că e așa simplu, dar există posibilitatea asta. Tables. De ce preferă Google să arate tabele, tot așa ca și asta vitil fi o experiență bună de mobile? Pentru că userii, practic, când vor, asta e o căutare, salary nurses in the States. Și, practic, încearcă să arate mai multe seturi de date. Ar fi destul de greu să le arate într-o listă sau în alt format. Ei chiar sunt puțin disperați acum după genul ăsta de informație și încearcă, transformă singuri tabele chiar informații care e sub format deal. Adică, chiar vor să le dăm informația într-un mod accesibil și le oferă chestia asta, poziția zero. Tabele nu trebuie să fie doar așa, nu mai fie la genul ăsta tabel cu salarii, cu... ci pot fi și mai casual, cum ar fi ăsta de exemplu. What is the most popular dog breed in the United States? Și apparently e un retriever, un labrador. Deci care nu l-a acolo. Foarte nervos. Ei, aici vreau să vă arăt o experiență de mobile, dar ce se întâmplă, aceeași căutare, dacă o facem cu Google Home, o să genereze un paragraf, pentru că ei pur și simplu n-are cum ca device să explice un tabel. Și o să dau, în cazul de față, tot în articolul respectiv o să iau un quote, cum că labradorul, într-adevăr, da, labradorul e într-adevăr cel mai popular, dar sub forma unui paragraf, ca o mini povestioară. Bun. Deci, takeaway este folosiți formatul, formatul pe care Google deja ne caută. Nu pentru că Google likes it, ci pentru că ei testează chestiile astea. Mai mult decât am putea noi vreodată. Și văd, într-adevăr, când userii fac anumite căutări, cel mai bun format e ori paragraf, ori listă, ori tabel. Deci nu e o încredere oarbă în Google. Ei încearcă să ofere practic cel mai bun UX în mobile. Ok. Cum vă spuneam, paragrafe sunt ultimare cel mai multe, dar scar. Și cresc listele și tabelele. Adică dacă aveți conținut cu instrucțiuni, liste, mergem dimineața la birou, deschidem articole și începem să ne optimizăm. Ce oferă poziția asta zero? E mai mult decât o poziție. Oferă credibilitate instant în fața userului. Adică, dacă până acum că erai separat de ad-uri și rancai organic, era ceva, acum faptul că Google spune, băi, ăsta. Asta trebuie să citești. Nu altceva. Adică, ăsta e cel mai bun articol pe care trebuie să citești tu, că ai scris, nu știu, latest ever trends. Deci, și la fel, CTR-urile pe astfel de poziții sunt la fel, incredibile. Am pierdut recent un astfel de snippet, pentru că nu sunt permanente, în
și a scăzut cam 10% traficul articolului respectiv. Adică, bine, a rămas în people also ask, dar e un pic mai jos decât articolul de poziția 0. Deci foarte mult, încetere foarte mare. Bun. Că vorbeam de Google Home. Asta înseamnă că dacă Google, practic, îmi ia dintr-un articol o parte și răspunde direct userului la ce întrebări avea, asta s-a pus fier trafic, s-ar putea. Dar dacă e mobile, s-ar putea chiar să nu. Adică poziția asta zero, deși scrăpește trafic, scrăpește content de pe site și dă userului direct în Google, dacă e ceva interesant, v-am zis, crește foarte mult gradul de click pe articol ca să vadă full, ceva full. Dacă, într-adevăr, e în Google Home și eu întreb latest eyewear trends și el îmi spune, ok, tortoiseshell glasses și la la la, poate s-ar putea să fiu mulțumită cu atât. Dar există un avantaj. Există faptul Google Home și sau auto Android, depinde cu ce device interacționezi, spune, according to Vinted New York, these are the latest eyewear trends. Adică experiența e foarte direct. Brand menționat din prima. Nu există lipsă de attribution. Adică nu unde fură Google în momentul. Singurii care au fost, practic, cei dezavantajați complet de modul de interacțiune user mobile au fost cei care aveau, nu știu, mai vedeți site-ul de vreme. Da? Și da, sunt așa, mai departe, mai header. Acum, da, într-adevăr, site-urile alea nu mai am trafic. Nu mai intri pe, nu știu, karma.ro sau nu știu ce site-uri erau. Ca să, da, Capra. Oh my God, da, ce m-aș aminti. Ca să vezi care-i vremea în București. Însă, în rest, există un tip de attribution. Bun. Cum luăm site-urile astea? Și ce fel de căutări? La ce de căutare apar, pentru nu apar chiar la orice. Sunt niște tipuri de întrebări informaționale pe care ele apar. How? Asta e cel mai simplu. Cum fac o chestie? Ar trebui să generez o listă de instrucțiuni. Dacă vreau să aflu cum curăț ochelari, ar trebui să găsesc o listă de pași prin care să trec. Dar dacă sunt copilul lui Ion Tumânteanu și întreb how does rubber burning occur? Sau întrebări pur și simplu pe care le-au copii, că pun nu știu ce sunt întrebări pe zi, Bianca mea să văd. Așa? O să dea un paragraf, dacă e vorba de knowledge, nu neapărat de ceva how to, ceva un proces prin care se trec cu pași. Bun. Un alt cuvânt care, la fel, generează astfel de snippet-uri, requirements. Course requirements, requirements for different stuff. Dacă aveți genul ăsta de conținut pe site, la fel, formatted și e posibil să apăreți în poziția 0 cu Google. La fel, salaries, tuition, cost, v-am mai dat deja un exemplu, sunt cuvinte care generează în continuare astfel de poziții în poziția 0. Cum e exemplul ăsta? School, location, tuition. Practic, Google îți oferă, fără să intri pe un site, pentru că nu-ți consum datele mobile, îți oferă direct trei surse de date cu care trebuie să le compari. E, din cealaltă site, e cea mai bună variantă pentru el. Dacă vrei să afli unii date, ok, dai pe site. Bun. O dată sunt un publisher sau poate chiar un brand care are un retailer de mai multe branduri. Dacă faceți la fel review-uri de produse, ranking-uri, comparații, cuvintele astea generează poziția 0. Dacă sunt foarte mulți useri care caută brand versus nu știu ce, și generează ceva în genul ăsta. Asta e pentru o listă cu ranking pe Smart TV-uri. Smart TV reviews de pe top 10 reviews, acela e în publisher. Dacă sunteți în zona asta, nu neapărat format. Și o chestie pe care o facem și noi în echipă e să ne uităm, ok, unde nu sunt aceste snippet-uri, pentru că căutări sunt, dar trebuie să le și găsim, pentru că altfel nu o să apărăm. Și dacă găsiți un snippet care e ceva
slabă, în care, adică, de exemplu, dacă Google returnează un conținut care nu oferă un răspuns bun, faceți voi alt. Scale from there. Vreau să vă spun, deci asta, cu asta aș vrea să rămâneți, faptul că features sunt parte din strategia de mobile de la Google și nu o să dispară. Nu e tactică ca authorship, cu care, ok, am implementat atunci când a apărut, apăreau site-urile un pic mai sus și după aia Google a scos authorship. Nu, asta e parte din strategia lor core pe mobile și nu o să dispară, pentru că dezvoltă produse care sunt foarte legate de voice. Ok. Pe partea de conținut pe mobile, ce trebuie să include? Long tails și LSE-uri. LSE-urile fiind, o să dau un exemplu super scurt pentru că n-am timp, Oculus Rift Virtual Reality. Evident, Virtual Reality a apărut înaintea lui Oculus Rift, dar sunt din același familie semantică. Trebuie inclus în conținut. Dacă facem o resursă, ceva complet pe un subiect, trebuie să... Nu ne focusăm în jurul unui cuvânt cheie, ci acoperim tot topicul. La fel, preconcepție despre mobile. Că dacă userii sunt pe mobile, citesc mai puțin. Din contra, citesc mai puțin dacă conținutul e prost. Sau, mă rog, slab. Citesc mult, citesc chiar mai mult decât desktop. Există un site în afară care a fost lansat ca experiment, un site de știri, care a comparat site-ul dinainte pe care l-aveau cu versiune în care contentul era mai lung decât pe site-ul respectiv. Userii terminau, cam 20% plus user terminau mai mult dar lucrurile din mobile decât de pe desktop. Trebuie să citesc, trebuie doar să fie catchy, să fie scris bine, să aibă informații, să nu existe scrollul ăla enervant, așa. Nu trebuie o limită, trebuie doar dacă scrieți un subiect, să aibă complet. Sau cel puțin, nu să ai o limită la 300, 500, 1500, 2500. Nu. Pur și simplu scrii conversațional pentru user. Când crezi că e cazul să te oprești pentru că nu ai ceva de zis, atunci ar trebui să închei subiectul. Bun. Folosiți People Also Ask, tu poți vedea inspirație. Adică sunt practic acele CEO-uri de care v-am zis. Dacă eu pornesc de la oricare de clasă sau restart, s-ar putea să ajung și la How often do you need new glasses? Sunt foarte legate la dată. Bun. Foarte. Și trebuie să folosim în sau să focusăm pe ok, româna, conținutul din română e foarte puțin acum, albii, câmpiniane, astea, că feature-urile astea nu sunt momentan la noi. Dar o să vină, pentru că și noi dezvoltăm conținut și din ce în ce mai multe feature-uri. Dacă ai acum conținut optimizat, când o să vină, când practic Google o să bage, o să ruleze feature-urile astea și la noi, a doua zi o să fie poziția zero. Adică, practic, pe tine ce te interesează? Doi la mână. Formatările astea ajută și userii în articolul tău, adică nu chiar nu sunt doar pentru Google, ci sunt pentru ambele, în cazul ăsta sunt pentru ambele. Bun, câteva probleme cu voice search, într-adevăr, cum măsori ceva la care n-ai click-uri, dacă ai Google Home, nu prea ai cum, sau cel puțin nu știm acum, și cum o să monetizeze Google Home, sau cum o să monetizăm noi părerea asta, din păcate nu știu. Dar are o temă de gândit. Ok? Și super, really quickly, câteva sfaturi despre auto-optimize content for mobile. În primul rând, loading time, trebuie să fie foarte rapid, adică chiar lumea citește, dar nu se dă după tine. Adică Google îți dă, dar nu îți pune așa. Partea de images și videos, care sunt cele mai mari probleme pe care le văd la content. Urcăm imagini foarte mari, consumăm foarte multe date de la user, nu e evident ok pentru ei. Compressor images. That's it. Bigger web fonts. Eu cred că am Google fonts. 16 pixel, vă rog frumos. Table of contents, mai ales dacă avem resurse. Table of contents, un plugin de WordPress, userii, ai un quick overview, înainte să citești articolul și să commit 5 minute din ziua, vezi mai întâi dacă îți place un caracter structurat. Maybe it's a mess și nu vrei să-ți pierzi 5 minute din viața ta. Partea bună la table of contents e și că,
dacă eu caut glasses for that match my face shape și văd acolo, am din table of contents, îmi arată best shape fit round oval. Îi dau click direct acolo și nu trebuie să mai citesc pe articolul, pentru că este la partea care mă interesează. Și eu am pus în vedea asta. Bun. Altă chestie este tot pentru contentul mobile, make it really easy to share, dar nu faceți butoane prea mici. Pe mobile, știți, e ceva, fat finger, nu vreau să dau click pe o chestie și să apăs pe alta. Doi la mână, nu mai puneți Twitter în România sau Pinterest, nu prea sunt atât de folosite. Mai vreau puneți WhatsApp și Messenger. E mult mai relevant, adică așa și eu. Altă problemă care văd la contentul pe mobile, pop-up-urile și chatbox-urile din site, dacă nu sunt optimizate pe mobil, ele pot crea, de fapt, probleme. Pentru că ele vă strică. Ele, de fapt, strică și poate de content de site să nu mai fie mobile-friendly. Poate restul site-ului e, dar dacă astea două nu sunt și le văd destul de des, o să, nu o să mai fie mobile-friendly. Nu. Și încă o chestie, tot când zic asta, nu prim. Deci fără justify. Știu că așa suntem obișnuiți să avem justify la text, așa am înțeles facultate. Nu. Pe mobil așa se vede, e groaznic de citit ceva cu justify pe mobil. Tot justify. Și închei long form versus mobile size form. Să nu credeți că userii nu vor să citească. Vor să citească, dar vor o experiență bună. Nu scrieți mai puțin, ci scrieți mai bine. Asta, dacă scrieți în engleză, Hemingway app, use it, e o aplicație foarte bună ca să scrieți scurt, cu impact, foarte ok. Și cam asta e. Terminam ca grad și dacă mai sunt întrebări. Întrebări? Da. Pentru mine sau pentru Mihai? Sau, de fapt, pentru amândoi. Da. Toți trei. Google Home credeți că o să depășească în viitor, după părerea voastră, o să depășească căutarea scrisă pe desktop sau mobile? Adică căutarea clasică o să depășească Google Home ce e acum? În afară, da. Bun, de ce? Afară? De pentru că poți să interacționezi mai mult cu el în engleză. Nu răspunde la chestii în română. Asta e problema, de asta am spus în, ok, în com, în N, în tot ce ține de englez. Mobile-ul deja depășește, adică, tocmai să spunea Mihai, desktop-ul nu scade, dar mobile-ul depășește. Nu, mă refer la, doar la com. La home ca fiind un alt fel de interacțiune cu Google-ul, adică da, la vocal. Ok, într-adevăr, și da, într-adevăr, e ceva super intim, cum spunea și Andrei, foarte, e roboțelul tău, doi la mână, nu mai cu zi sign up din el. Ești tot timpul logat, că el practic are un istoric al tău. Și eu mă întreb cum o să înceapă să-ți vorbească înapoi. Și da, dacă o să fie un Google Home mai mare decât da. Google-ul clasic, o să facă ceva în privința imaginilor, pentru că Google Images e da, nici o chestie mare. Da, nici în snippets nu folosesc imagini, pentru că sunt mai greu de înțeles. Doi la mână, într-adevăr, în Google Home nu ai cum să explici o imagine. Da, dar putea face, adică credeți că ar putea face cumva să redea o imagine prin Google Home? Nu știu. Ar fi teoretic, gândește-te la aparatul dispozitiv. Dispozitiv a fost făcut nu, dar în vocal, adică cumva să... Adică mai degrabă vorbești cu televizorul, arată-mă o imagine de da. Ceva. Da, aici o chestie că au făcut deja la aplicații care, în momentul în care îți funcționezi camera, îți spune ce este textul respectiv. Dacă te gândești la chestia asta, poate să explice propoziția. Adică să ai cum... Dar mai mult de atât, nu. Adică să-ți descrii o poză... Nu să-ți descrie o poză, dar cumva să-ți redea, nu descrie, dar să-ți redea cumva conținutul grafic, adică care... Revine la ideea Facebook-ul auditiv, care e super trippy. Da, exact. E trippy, dar e posibil, mă rog, da, probabil da. Cineva există la un moment dat o să vadă. Există pentru, da, corect. Adică de acolo, la asta mă gândeam, că de la asta ar putea pornim platformă. Gândește că Google Home a venit
practic, pentru că o mare parte din search-urile de pe mobil sunt search-uri vocale. Și atunci Google Home e cum ar fi următorul pas pe partea asta. Și majoritatea, o mare parte din creșterea de trafic pe care o avem în ziua de azi pe mobil, sunt căutările vocale, chiar și în România. Nu mai caută vocal și mai ales în niște mașină și mai... E, la noi, pur și simplu, e mai greu de văzut asta pe ceva real, se pare și asta pe pentru că majoritatea e română. Dar dacă ai fi dintr-o țară care vorbește engleză... Da, engleză. Mă întrebam... ipotetic nu vorbeam să zic română. Da, da. Vizual, cred că e cel, cum se cheamă, chestiile alea de reprezentare de... Hologram? Hologram. Da, hologram. Sau, proiect, sau proiector. Da, ok? Sau un proiector. Poate să proiecteze la fel ușor până la hologram. Da, deci fie de din scop. Poate că ceas? Da. Dacă îl pe masă, poate să se redea pe masă. Da. Deci, cam pierde din scop. Până la urmă, că el este... Dacă ai construit casa în așa fel, adică poți să-i spui să-ți schimbi pe televizor, poți să-i zici să spună, nu știu ce poți să-i dai multe comenzi, da. Poți să-i zici să-ți dai lumea mai puțin. Da, sau... poți să-i spui să-ți spună chestii pe Netflix. Pentru partea de SEO, pentru el contează foarte mult contele astea informative și momentan, Google Home e blessing pentru părinți. Pentru că, cum am zis, sunt copii care pun cam 5 întrebări pe zi și, sincer, nu știu câți oameni au mers pe lună. Dar cu Google Home, I can definitely find out dacă întrebi how many people step on the moon. Deci e super... Știu că noi împărțăm părinții aici, dar e o chestie super... Ceea ce mă duce cumva cu gândul că ar putea crea un advertising pentru copiii care pun întrebări la Home. Adică nu neapărat advertising, pentru că Google, ți-am zis, Google Home preia... snippet-uri din articole informative. Dar eu dacă în articolul ăla informativ mă gândesc astăzi să optimizez snippet-ul ăla și să spun at New York we have the best glasses, s-ar putea să-l citească, într-adevăr. Țin o chestie de etică până la urmă. Da, dar adică Google Home ar citi numai snippet-uri, dacă cauți ceva care nu conține un snippet sau n-ar avea un format de snippet, n-ar putea să-ți redea un rezultat. Google Home? Nu, o căutare. Cauți ceva, dar da. Google Home nu are snippet. Nu e un snippet pe căutarea respectivă. El, momentan, funcționează doar cu bază snippet-uri. Și ideea e să aibă snippet-uri pe cât mai multe cuvinte informaționale care vin din mobile. Tocmai ca să nu-ți consumi date. Pentru că tu, în practic, când cauți ceva, tu ai rezultatul aici. Hai să mai dai click pe interior. Și nu-ți consum datele. Poate eu pe interior am niște imagini super mari, care după aia, nu știu, ești... Înțelegi ce vreau să spun? Da. Bine, noi în România nu prea ai probleme cu datele, la ce... pe partea de internet, cel puțin, dar... Da, asta, ok. Din punctul ăsta de vedere, suntem acoperiți, dar... Uite, da. O chestie, două mici completări. Observ că aici, la cuvântul cheie respectiv, nu există what. Sau how. Da. Sau how. Sau da. Deja Google știe că omul care caută așa ceva, caută ceva informativ. Asta înseamnă că e un fel de LSI? Mai mult sau mai puțin, înțelege că intentul userului, mai ales când vine de pe telefon, e de obicei informativ. Chiar și când cauți ceva care te gândește, asta trebuie să fie comercial. De exemplu, nu știu dacă mai merge, dacă faci o căutare după tortoise shell glasses, care e un produs. Dar dacă faci o căutare pe mobil, o să găsești articole. Ce sunt alea? Știi? Și Google cam în direcția asta merge, să oferă răspunsul la întrebări informative și să gândește că majoritatea userilor care caută de pe mobil, chiar dacă caută ceva simplu, nu foarte explicit, caută o informație. A doua chestie, nu trebuie să fii pe primul loc ca să fii în poziția 0, dar trebuie să fii pe prima pagină. Dacă ești pe a doua pagină cu articolul respectiv, n-o să te afișezi de aici. Și asta nu... Dar poți să fii pe locul 4. De obicei trebuie să fii pe primii 5, din ce am văzut. Dar nu încurcă cumva... Google Home, adică dacă ai fi pe pagina 2, n-ar putea cumva Google Home să se dezvolte? Adică să aibă și mai multe răspunsuri și mai multe Google Home se orientă, în spatele Google Home e tot Google Search. Adică dacă nu ești pe prima pagină, poate nu ești relevant să fii pe prima pagină. Ce ar trebui să fie aici? În primul rând, Google Home ți-am zis, e single search, single result, guys. Nu-ți dă, nu-i prompt de site-uri, înțelege unul. Nu are baza lui de date, e tot Google. Da, exact. Și uite, apropo, să le spun. Ok, Google. Latest firework trends. Here's
Deci, practic, le listează exact ce vor și le zice, according to Vintenior. Da. Deci mai e și partea de branding în spate. Poate ai un Google Home și nu vezi scrisul ăla acolo, dar auzi, according to Vintenior, cine sunt ăștia? Știi, să te duci pe la laptop și vezi și, ah, ok, magazin, interesant, îmi place. Nu să am zis, e roboțelul tău, e ca o recomandare de la un prieten. Cam așa devine, în zona aia. Mai luăm o întrebare de la altă parte? Da, da, da. Nu, nu e una. Era legat atât de Quick Answer Box. Apar și pe desktop, cel puțin pentru oriunde apar pe mobile, apar și pe desktop. Și nu apare neapărat doar cu people also ask, cel puțin noi nu avem pentru de ce doar snippet-ul. Deci 90% din cazuri apare și un people also ask. Dacă nu sunt multe întrebări, aici sunt doar două, de exemplu. Dacă tu, de exemplu, dai pe what is porn dream glasses, s-ar putea în cazuri unde sunt mai multe întrebări de la user să-ți dezvolte people also ask și să-ți mai arate până aici, ești la un cârnat de genul ăla. Întrebarea mea era că, din ce am înțeles eu, tu vorbeai foarte mult de content, să organizezi content în paragraphs, list sau tables, ok, dar și dacă competitorul tău are content organizat, de unde știi Google-ul să aleagă cel mai bun, cel mai calitativ și cel mai relevant. Cel mai relevant, cel mai relevant. Nu se descurcă foarte bine. Nu se descurcă foarte bine la partea asta. Subiectivă, relevanță. Da, e subiectivă. Relevanța ține de unul la mână, ok, cât de complet ai acoperit topicul. Doi, testează. Ok, am fost cu alt subiect, how to clean glasses, la fel o foarte bună perioadă de timp cu un snippet. Până când un competitor, All About Vision, care e un publisher de Eyewear Health, și-a optimizat și el materialul respectiv și, sincer, a fost mai corect că el apare acum în locul meu, pentru că e publisher de Eyewear de foarte mult timp și a avut un articol mai bun decât al meu la momentul respectiv. Deci ține... Momentan atât știm, că noi nu știm exact de fapt cum Google... Noi nu știm exact de ce, cine e pe poziția 1, e pe poziția 1 și cine e pe poziția 2. Ce se numește e că fi doar contentul și pe de relevanță. Calitativ, probabil și site-ul în sine, dacă eu sunt un site nou-nouț, poate nu am la fel de mult trust, să zic așa, ca să apar acolo, ca să fiu eu cel mai bun spus de pe internet. Și atunci s-ar putea că mai faptul că e un site foarte vechi, un brand foarte mare, să ajute când știm că și el e relevant și noi suntem relevanți și Google alege, ok, am zis relevanți ce aleg, la fel când avem rezultatele în Google. Două, 10 site-uri au televizorul ăsta pe care să-l pun pe primul loc. Notorietatea cine și de trafic? Și de trafic? Google, cine e conștient de trafic? Ce adică că ai traficul pe site, adică dau un exemplu, evenimentul zilei și un site sau Hot News și un alt site sau EMAG-ul comparativ, să zicem, nu știu, cu Altex-ul. EMAG-ul are mult mai mulți vizitatori. Nu. Nu ține? Nu ține cont de trafic, dar ține cont dacă cineva intră la tine pe site și dă back. Am înțeles. Și intră pe al doilea sau pe următorul. Și atunci se gândește Google, ok, înseamnă că userul n-a găsit ce trebuia să găsească și a apelat la al doilea sau al treilea rezultat. Ia hai să facem schimbarea, rocada. Okay. Și atunci pierzi o poziție, pentru că userul n-a găsit informația, că-i produs, că-i informație, răspuns și așa mai departe, n-a găsit ceea ce trebuia să găsească și el vede când dai back, pentru că ai dat click cu 10 secunde mai târziu pe alt rezultat, pe același cuvânt cheie. Deci nu ai fost satisfăcut de informația respectivă. Dar ca trafic propriu-zis, nu. Da, uite, chestiile astea nu sunt un truc. Dacă cineva e cu articolul ăla și îți bullshit și iese în 10 secunde, îți pierzi poziția. 30 de secunde. Probabil se uite și la rata de click, adică cineva, dacă intră și iese înapoi, poate nu-i bine să te arătăm pe tine acolo. Hai să-i arătăm pe altcineva să vedem cum se comportă. Adică asta e ceva extra, care e eu v-am rugat să faceți pentru ok, content de calitate, asta e alt topic, alt întâlnire, dar formatat sau structurat. Ca să, dar tot trebuie să fie de calitate. Da, dar nu poți să renunți la calitate doar ca să ai încadrat. Am terminat, dăm vinul. Da, aș vrea să dăm două sticle de vin. Deci Andrei, tu, la urmă, nu mai... deci... Din partea mea, Andrei, dau eu. Ah, da. Îmi dau eu prima schită de vin de la Minescu. Vende aici. Așa. Și acum a doua schită. Păi, dar trebuie să ai și tu un input, că întrebarea a fost mai mult pentru tine. am să ți-o ofer ție pentru că dacă tu și... Dacă am avut și colegul tău
Ok, eu sunt părăcut. Am uitat. Șantar a plecat pe din cuia asta. Ok, vă mulțumim că ați stat până la această oră. Sper că informațiile pe care le-au prezentat cei trei prezentatori vă sunt de folos. În orice caz o să le găsiți și pe lumeaseu.ro. Pe Facebook vă invit să continuăm conversația în acest domeniu și în și pe temele viitoare pe care le vom avea în edițiile din martie, aprilie, mai bine și așa mai departe. Eu sunt Dan Pantea, vă mulțumesc foarte mult și vă mulțumesc foarte mult.